Din 7 planete retrograde câte sunt pe cer în prezent, în luna octombrie vor mai rămâne doar 4. Luna octombrie se anunță încărcată energetic. Vom vedea că se răstoarnă niște date ale problemei. Nu te lăsa surprins de influențele cosmice. Concentrarea energetică a lunii se orientează spre muncă mai mult. Horoscopul îți ghidează alegerile. Care ar fi cei mai vulnerabili, așa, nativi în luna octombrie? Lumea nevăzută cu Dana Bălăceanu. Duminică, de la 1 după amiaza, la Antena Stars și pe Antena Play. Hey.